Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. În primul rând, suntem în ajunul Crăciunului și vreau să urez tuturor urmăritorilor acestui canal sărbători fericite, un Crăciun în liniște, alături de cei dragi, cu pace în suflete. Astăzi, la cererea spectatorilor, telespectatorilor, urmăritorilor canalului, o să discut și despre subiectul românesc, care este destul de fierbinte. Ieri au fost votați miniștrii noul guvern, deputații români, se spune într-o informație din presa internațională, că deputații români susțin un nou guvern văzut diferit de către investitori și electorat. Înainte să citim această informație, aș vrea să spun părerea mea despre acest guvern. Desigur, conține și niște oameni de valoare la Ministerul Educației, la Ministerul de Externe, pe domnul Hurezeanu. Sunt câțiva din partea UDMR, demn de apreciere. Unul dintre ei chiar îl cunosc, este din Bihor. Dar, din ce am văzut la PSD, același premier Ciolacu, un guvern Ciolacu 2 care nu are cum să facă foarte mult bine imaginii României, după ce Ciolacu 1 a fost un guvern care a spart o grămadă de bani și ne-a dus la un deficit bugetar de 8%, de peste 8% și un deficit de concurent de la fel 8,1%. Deci acest guvern revopsit cu niște nume cu mare rezonanță, eu zic că nu o să fie de ajuns, dar totuși este un guvern mai bun decât guvernul precedent și cred că va face puțin mai multă treabă bună decât ar fi făcut un guvern suveranist care ne-ar fi scos de pe orbita europeană, de pe orbita euroatlantică. Dar asta este micul meu comentariu în legătură cu guvernul. Ce spune această informație? Că fragila coaliție guvernamentală autodeclarată pro-Uniunea Europeană din România, formată din aceeași mare coaliție, formată din socialdemocrați și liberali, semnificativ mai puțin numeroasă în Parlament, dar care se bucură acum de sprijinul UDMR care a fost, așa cum știm, alungat de la guvernare acum vreo 2 ani, parcă, pentru că nu le mai ajungeau ciolanele și posturile celor de la PSD și PNL. Așadar, această coaliție a fost susținută de deputați cu o majoritate, așa cum am văzut ieri, de 240 de voturi, cu 7 mai mult decât era necesar. Fosta mare coaliție a supraviețuit astfel alegerilor generale, iar avantajul este că partidele de extremă dreaptă în ascensiune nu au reușit să obțină o majoritate de blocare a acestui guvern. Pe de altă parte, este puțin probabil ca performanța dezamăgitoare a socialdemocraților și liberalilor din ultimii ani, care a dus la derapaje fiscale, creșterea puterii sistemului bugetar și un sistem judiciar disfuncțional, să se îmbunătățească peste noapte, atât timp cât nu au loc reforme reale în cadrul celor două partide. Fostul premier Marcel Ciolacu și un număr mare de miniștri își păstrează funcțiile. Alte funcții sunt destul de controversate, cum ar fi noul ministru al Justiției, social-democratul Radu Marinescu. By the way, ați auzit careva de Radu Marinescu? Pentru că eu n-am auzit nimic de el și ieri chiar l-am văzut la depunerea jurământului cu o mică ezitare, care se spune că are un trecut și mai controversat decât al predecesorului său, Alina Gorghiu. Marian Neacșu mai este un nume, membru influent al PSD în timpul conducerii lui Liviu Dragnea, care a revenit în funcția de viceprim-ministru. Aș mai zice că și nebunul ăsta, cum îl cheamă, Grindeanu, care a dat ordonanța 13, este încă un nume destul de rezonant, deci OUG-13, să nu uităm. Bun, acum, ca să nu ne lungim prea mult pe subiectul intern, vreau să discutăm despre importantele știri care s-au întâmplat în Ucraina. Cea mai importantă de departe mi se pare faptul că Ucraina
aproape a finalizat dezvoltarea rachetei Trembița, capabilă să atace direct Moscova, spun cei de la The Economist. Și mai jos vedem foarte bine informația, îmi cer scuze. În The Economist ni se spune că inginerii voluntari ucraineni creează o nouă rachetă Trembița, care va putea ajunge în capitala Rusiei, Moscova. Dezvoltarea este deja în stadiu final de testare, iar producția în serie este planificată să înceapă în viitorul apropiat. Se spune că Trembița este o rachetă de croazieră modernă care folosește un remake al motorului cu reacție cu impulsuri folosit pentru prima dată pe bomba V1 germană în 1944. Modelul de bază al rachetei poate acoperi o distanță de 200 de kilometri cu o viteză de 400 de km pe oră, însă acum inginerii lucrează la o versiune îmbunătățită capabilă să ajungă la Moscova. Nu se știe cât timp Ucraina poate conta cu un ajutor militar străin pe scară largă, prin urmare Trembița este unul dintre numeroasele proiecte de rachete pe care Ucraina speră că va da un impuls revigorării industriei interne. Racheta ni se mai spune că este dezvoltată cu un accent pe costuri reduse și mobilitate ridicată. Datorită acestui fapt, Trembița va putea epuiza eficient apărarea aeriană a inamicului, iar costul unei rachete, împreună cu un focos care cântărește 20 până la 30 de kg, este de numai $15.000 și $3.000 în versiunea momeală. Wow! Asta înseamnă foarte mult, dragii mei, pentru că doar $15.000 este o sumă care se apropie de un proiectil de 155 de milimetri. Deci, este o sumă foarte mică și dacă ucrainenii reușesc să producă aceste rachete în cantități mari, eu cred că Rusia va cere rapid negocieri de pace. Pentru că nimeni nu-și permite la Kremlin să transforme Moscova în ruine, așa cum au făcut-o rușii cu foarte multe orașe și sate, multe așezări ale ucrainenilor. Dar vom vedea ce se va întâmpla cu această rachetă. Ni se mai spune că dezvoltarea Trembița are loc ca răspuns la capacitățile limitate ale Ucrainei de a utiliza rachetele străine cu rază lungă de acțiune. Da, foarte bine spus, pentru că vine Trump și nu o să se mai poată folosi ATACMS-urile. Majoritatea loviturilor sunt concentrate în apropierea liniei frontului, ceea ce permite trupelor ruse să se simtă relativ în siguranță. Trembița este conceput pentru a schimba această situație, devenind o soluție ieftină și eficientă pentru înfrângerea țintelor strategice din spatele teritoriului rusesc. Interesant, interesant. Acum discutăm o nouă știre care mi s-a părut foarte, foarte interesantă. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Rusia amână capturarea marilor orașe pentru a avansa prin teritorii deschise. Și aici avem întreaga știre care ni se spune că comandamentul militar al Rusiei este probabil să fi primit noi sarcini de la conducătorul Rusiei Vladimir Putin, concentrându-și eforturile pe asigurarea câștigurilor teritoriale mai degrabă decât pe capturarea marilor orașe. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului notează în raportul lor că Putin, în cadrul conferinței de presă anuale Linia Dreaptă din 19 decembrie, a subliniat realizările trupelor ruse care, potrivit acestuia, avansează cu kilometri pătrați de-a lungul liniei frontului. Această abordare contrastează cu accentul anterior pus pe captarea centrelor importante de populație. Analiștii spun că Putin poate să fi instruit comandamentul militar să întârzie capturarea orașului strategic Pokrovsk. Vedem imediat și hărțile din Pokrovsk și evoluția din ultima lună, concentrându-se în schimb pe avansarea pe câmpuri deschise și așezări mici, iar trupele ruse se află acum la 10 km distanță de granița administrativă a regiunilor Donetsk și Dnepropetrovsk. Bun. Mai departe, așa cum vă promiteam, o să discutăm și pe marginea hărților. Și pe marginea hărților începem cu partea de nord a Ucrainei. De fapt, nord-est, mai bine spus, în zona Harkivului, în zona Sloviansk, Kramatorsk, unde
dacă ne uităm pe hartă, în timp real vedem că de la data de 1 decembrie până în 21 decembrie, așa, se văd niște mici avansuri ale trupelor rusești. Coborâm mai jos, ne interesează foarte mult Sieverodonetskul și aici, dacă ne uităm foarte atenți, vom vedea și aici un mic avans, așa cum se vede, da? Se vede un mic avans. Cel mai mult rușii, așa cum vedem acum în această hartă, au înaintat în zona Pokrovskului. Aici s-a desfășurat principalul efort al Rusiei în zona Pokrovsk, unde rușii din 1 până la 21, vedeți foarte mult cât au avansat. Dacă măresc un pic mai mult, se vede și mai bine acest avans rusesc, vedeți? Este un avans destul de mare. Ei aici, într-adevăr, au pierdut și foarte mulți soldați. Trebuie să știți lucrul acesta. Această cucerire în zona Pokrovskului s-a făcut cu foarte, foarte mari pierderi de vieți omenești și tehnică militară. Dacă mergem mai în spate zi de zi, vedem așa pe fiecare zi câte un pic câte au reușit ei să cucerească. Dar, după părerea mea, frontul ucrainean nu stă să cadă așa cum speră unii putinei. Dimpotrivă, în afară de această zonă unde rușii au capturat niște zone importante, să le zicem totuși, în celelalte părți, așa cum vă pot prezenta, aici, uitați, în sud, din 1 până în 21, nu se văd nicio mișcare. Deci, ei au aici, în zona aceasta a Pokrovskului, cu toate că încă Pokrovsk nu este capturat în întregime și atunci mă întreb dacă cumva a meritat acest efort al Rusiei. Eu spun că nu, că n-a meritat și aceleași lucruri le vedem și pe pagina Institutului pentru Studiul Războiului, unde evaluarea campaniei ofensive rusești din 23 decembrie ne arată că astăzi ni se spune că forțele rusești avansează treptat spre sud și sud-vest de Pokrovsk, dar rămâne neclar dacă forțele ruse vor putea exploata aceste câștiguri pentru a învălui orașul sau dacă intenționează să avanseze până la granița administrativă a regiunii Donetsk. Imaginile geolocalizate publicate pe 23 decembrie indică faptul că forțele ruse au avansat recent la sud și în estul Novovasilivka, la sud-vest de Pokrovsk, iar un blogger rus a susținut că forțele ruse au avansat la nord de Novovasilivka, spre Solone și Vovkov, sper să nu greșesc pronunția, și atacă spre Kotine. Un blogger militar rus afiliat Kremlinului a susținut că forțele ruse își concentrează atacurile asupra Novorotroitske, la est de Novovasilivka, aici aceste zone, iată, și institutul mai spune că a evaluat anterior că comanda militară rusă intenționează să învăluie Pokrovsk printr-o manevră de întoarcere spre sud, iar avansurile rusești la sud-vest de Pokrovsk ar putea avea ca scop lărgirea salientului rusesc în pregătirea pentru învăluirea Pokrovskului dinspre sud sau, alternativ, pentru a avansa spre vest. Deci aici vedem mai foarte clar ce s-a întâmplat și pe celelalte porțiuni ale frontului. Puteți citi întreaga analiză, dar este destul de complicată, destul de consumatoare de timp și ceea ce e important, cred că vă spun eu în momentul de față. Iată hărțile. Ce trebuie știut că în zona Kursk rușii s-au blocat, s-au potignit, iată, nu mai reușesc să elibereze întreaga zonă. Institutul ne spune că forțele ruse au avansat recent în salientul ucrainean din regiunea Kursk pe fondul operațiunilor ofensive continue pe 23 decembrie. Imaginile geolocalizate publicate pe 23 decembrie arată că forțele ucrainene resping un asalt mecanizat de dimensiunea unui pluton întărit rusesc la sud de
Krugloe, la sud-est de Korenevo, indicând că forțele ruse au avansat recent de-a lungul drumului Novo-Ivanivka, Malia Locnaia, la sud de deconectare. La sud de deconectare. Aici nu știu dacă traducerea Google este una foarte bună. Așa, eu zic că e la sud de zona de contact. Așa ar merge tradus corect. Bloggerii militari ruși au susținut că forțele ruse avansează la sud-est de Korenevo, lângă Darino, Lenidovo și nord-est de Suja, lângă Ruskoe, Perișcoe, și că forțele ruse au capturat o așezare nespecificată din raionul Korenevski. Cu toate acestea, institutul nu a observat confirmarea acestor afirmații, deci sunt niște afirmații ale rușilor. Forțele ruse au continuat operațiunile de asalt la sud-est de Korenevo, lângă Krugloe, la nord de Suja, lângă Pogrebliki și la nord-est de Suja, lângă Matinovka. Îmi cer scuze dacă nu pronunț corect. Nu sunt un vorbitor nici de rusă, nici de ucraineană. Sunt vorbitor de engleză, franceză, puțină italiană, niște suedeză și ceva portugheză, spaniolă. Așa ca să nu mă mai criticați, sau criticați-mă dacă să știți că mă criticați degeaba, pentru că n-am învățat limba rusă nici măcar o iotă la școală și nici nu vreau să o învăț, decât dacă voi deveni la un moment dat un reporter de pe linia frontului, ceea ce sper să nu devin, pentru că asta ar însemna că România se va afla în conflict direct cu Rusia. Și nu vrem acest lucru, pentru că suntem în NATO și nu vrem ca un derbedeu ca Georgescu să ne scoată afară din NATO sau să ne naționalizeze averile așa cum vrea el să naționalizeze, ca statul să aibă 51% din tot. Ia ca nu. Nea Georgescule, stai acasă și visează la dinastia, dar nu din funcția de președinte. Mai departe, trecem să nu ne lungim pe politică prea mult, la frontul din Harkov, unde, așa cum vedeți, rămâne constant și nu avansează nici într-o parte, nici în cealaltă. La fel și frontul din Luhansk, unde se văd niște locuri de contact, locuri în care au existat ciocniri. Așa mergem mai departe către Donetsk. Aici, da, într-adevăr, sunt anumite locații în care au existat avansuri. Forțele ruse în zona Donetsk au efectuat operațiuni ofensive la nord-est de Siversk, lângă Serebianca și Bilorivka, și la est de Siversk, așa, lângă Ivano-Darivka și, mă rog, localitățile nu sunt importante ca și rezonanță, sunt niște localități mici, sunt niște localități, niște sate mai precis, care nu au o importanță strategică foarte mare. Trecem mai departe, aici unde ne interesează cel mai mult, la Chasov Yar. La Chasov Yar ni se spune că forțele ruse au continuat operațiunile ofensive, dar nu au făcut niciun progres confirmat. Mă rog, de altă părere este Denis Pușilin, dar nu ne interesează păreri neavizate. În direcția Toretsk, forțele ruse au avansat recent pe fondul operațiunilor ofensive continue în zonă pe 23 decembrie, iar imaginile geolocalizate ne indică faptul că forțele ruse au avansat recent în anumite zone, așa cum se vede pe hartă. Unde este încercuit, au existat lupte, au existat o zonă de contact între trupele ucrainene și trupele rusești. Bun, mai departe, aici avem o situație destul de complicată, așa cum vă spuneam, unde rușii tot au avansat în ultimele 20 și ceva, mai mult de 20 ceva de zile, dar eu v-am prezentat doar pe luna decembrie, de la 1 decembrie până în data de 21, unde s-au văzut niște avansuri semnificative în Pokrovsk, așa că aici sperăm cât de cât să se țină frontul, pentru că nu știu cât mai au rușii așa mult gaz, ca să zic așa, încât să tot meargă cu pierderile astea de peste 1500 de militari,
Iată și astăzi, în ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut peste 1600 de militari. Ni se spune exact 1630, dintre care 777.720, wow! Asta e ca și la jocurile alea de noroc, 777, nu știu dacă știți, nu vă recomand să jucați la astfel de ruletă rusească, nici să mergeți pe front ca și sprijinitori ai lui Putin, pentru că, iată, 777.720 de militari în 2 ani și 10 luni. Aici se pierd în zona Pokrovsk și în zona Kursk se pierd acum foarte mulți soldați de către trupele ruse, mai sunt 9 tancuri pierdute, numărul total a ajuns la 9624 de tancuri distruse de la începutul invaziei rusești neprovocate, 30 de vehicule blindate de luptă și ne apropiem spre 20.000, adică 19.915, probabil până la finalul anului depășim borna de 20.000 de blindate rusești distruse. De la începutul invaziei, 10 piese de artilerie, dintre care observăm aici deja de mult depășim 21.000. 21.000, din păcate nu văd de mult timp la avioane, rușii s-au cam lecuit, au pierdut 369 de avioane până acum și de câteva luni bune nu mai au curaj să mai trimită alte avioane pentru a fi doborâte de către ucraineni. Așa că s-au lecuit din punctul ăsta de vedere. Ce mai găsim interesant pe pagina Armia Inform este faptul că forțele de apărare ucrainene, avem aici știrea, au distrus o coloană de vehicule blindate rusești. Să încercăm să mărim, pentru că e o știre destul de importantă. Așa, în direcția Vremenisc, lângă așezarea Novi Comar, apărătorii ucraineni au distrus o coloană de vehicule blindate inamice. Acest lucru a fost raportat de către cei de la Hortizia. Zilele trecute lângă Novi Comar, ocupanții au atacat pozițiile trupelor ucrainene, care e o brigadă, nu e chiar o brigadă, un batalion, batalionul 110, mecanizat, cu o coloană de vehicule blindate, 3 tancuri și piese de infanterie. Iar dacă ne intrăm direct pe acest link, vedem de fapt soarta acestor vehicule blindate. Ține destul de mult acest filmuleț, așa că nu o să-l urmărim în întregime, dar uitați-vă ce se întâmplă. Deci, dezastru. Tancuri distruse, blindate distruse, pierderi de vieți omenești, iată. Asta înseamnă războiul, fraților. Și Putin stă și ne râde de la Kremlin la înfățișarea anuală cu jurnaliștii, spunându-ne, iată că noi, de fapt, suntem victorioși în Ucraina. Asta e victoria rusească în Ucraina. Dar ceea ce sper cel mai tare este ca Donald Trump, m-aș bucura din suflet, ca Donald Trump să prăbușească prețul petrolului sub $40. Și atunci să-i văd pe ruși ce vor face ei când prețul barilului de țiței va deveni sub $40. Pentru că asta ne-a spus Trump, că dacă nu se va înțelege cu Putin, și cred că nu se va înțelege cu Putin decât dacă Putin într-adevăr este disperat de aceste pierderi și de starea economiei care se degradează, atunci, doar atunci, Putin va recurge la o înțelegere, negocieri de pace cu Volodymyr Zelensky prin bypass-ul Donald Trump. Bun, dar să nu anticipăm, ne mai uităm, mai dăm un ochi pe ce s-a mai întâmplat în Ucraina.
Suntem pe site-ul celor de la Pravda, adică adevărul ucrainean. Ce mi s-a părut mie interesant, sunt încă două știri și cred că vă mai dau una că să nu vă plictisesc, pentru că deja ne-am lungit destul de mult. O navă rusească care ar fi putut naviga în Siria pentru a evacua bazele rusești s-a scufundat în apropierea Spaniei. Ni se spune în comunicat că nava rusă de marfă Ursa Major s-a scufundat în Marea Mediterană între orașul spaniol Aguilas și Oranul algerian, după o explozie la bord. Adevărul european, Pravda ucraineană, cu referire la publicația spaniolă La Verdad. La Verdad este un alt adevăr. Adevărul spaniol de data aceasta. Se raportează că 14 membri ai echipajului au fost duși în portul Cartagena de către Serviciul Spaniol de Salvare Maritimă. 2 persoane sunt considerate dispărute. Potrivit surselor publicației, pe navă a avut loc luni aproximativ la orele 12:30, după care nava a început să se rostogolească, să se scufunde, zice eu, că ar fi traducerea corectă aici. Acest lucru a făcut ca zona să fie marcată ca fiind periculoasă pentru transport maritim și până la sosirea unei nave de război rusești care a preluat conducerea salvării. La operațiunea de salvare au participat mai multe nave care pescuiau în acea zonă, iar ulterior s-au alăturat specialiștii Serviciului de Salvare Maritimă spaniol. Nava oficială Ursa Major tranzita din Sankt Petersburg către Vladivostok și a plecat pe un traseu pe 11 decembrie, trebuia să ajungă pe 22 ianuarie. Mă rog, aici găsiți toată știrea, dacă vă interesează să o citiți. Și să mai intrăm pe una dintre știri, care eu zic că e destul de importantă. Iată, președintele Biden a aprobat bugetul de apărare al Statelor Unite ale Americii de 895 de miliarde de dolari, aproape 1 trilion. Pe 24 decembrie, președintele american Joe Biden a semnat bugetul de apărare al țării în valoare de aproape 900 de miliarde de dolari. Potrivit Casei Albe, legea privind creditele pentru apărarea națională a fost adoptată cu sprijin bipartizan în ambele camere după luni de negocieri, ni se spune. Legea prevede 850 de miliarde de dolari pentru bugetul de bază al Departamentului de Apărare, 33,5 miliarde de dolari pentru programele de arme nucleare din cadrul Departamentului de Energie. Cam asta ar fi astăzi, dragii mei. Cam astea ar fi până la acest moment în care am realizat acest material, știrile principale, și vreau să vă urez pe această cale, să vă urez sărbători fericite tuturor, în pace, liniște și țineți aproape de canalul nostru, pentru că vom fi din ce în ce mai buni, vom fi din ce în ce mai interactivi cu voi. Și urmează să facem și live-uri în curând, când vom reuși să deblocăm problemele astea de blocaj și de delay a sunetului, pentru că ține foarte mult și de camere și de natura plăcii video. Trebuie să trecem la o placă video mai performantă pentru ca să nu mai avem aceste delay-uri. Mulțumesc foarte mult încă o dată pentru urmărire. Sărbători fericite tuturor! Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.